Concert jubiliar dedicat prin dirijorului Orchestrei Folclor Petre Neamțu, dedicat aniversării 70 de ani și 50 de ani de activitate artistică. Un aristocrat al folclorului muzical, promotor al valorilor autentice și susținător al tinerelor talente. Așa l-am putea descrie. Noi am fost la eveniment. Maestrul Petre Neamțu a avut parte de cea mai frumoasă aniversare. Cei 70 de ani de viață, dintre care 50 de activitate artistică, tot pe scenă l-au găsit. Mulțumim! Să ne trăiți! Mulți ani să ne trăiască maestrul Petre Neamțu! Maestrul Neamțu este o mare personalitate din toate punctele de vedere, nu doar artistic, profesionist, pedagog, dar este și un om de mare omenie pe care îl respectăm pentru tot ce face. De 70 de ani el este alături de noi și ne bucură cu realizările frumoase. Pe lângă ceea că este dirijorul minunatei orchestre folclor, este omul minunat. A fost povățuitorul meu, dirijor la orchestra, la ansamblu Veselia și încă 22 de ani dirijorul meu la orchestra folclor. Și plus la asta mă mândresc și mă bucur pentru el, îi doresc mult sănătate. Sala Filarmonicii Naționale a devenit neîncăpătoare pentru toți cei care îl cunosc pe dirijorul Orchestrei Folclor. Printre invitați l-am zărit și pe colegul său de breaslă, domnul Nicolae Botgros. Noi ne știm foarte de mult. Trebuie să vorbim așa sincer cum suntem, cred că sunt 45 de ani, 50 de ani. Eu când am venit la Chișinău am auzit foarte clar numele Petre Neamțu, care facea orchestră, care facea pe atunci, încă prin anii 70, facea o orchestră extraordinar de frumos, talentat. Eu mă consider prietenul lui Petre Neamțu, așa cum se consideră, cred că și dumnealui Petre, prietenul lui Nicolae Botgros. Ajuns la această vârstă, maestrul își dorește un singur lucru. Așa mi-a dat Dumnezeu să fiu în muzică. Pentru mine asta este cea mai mare fericire. Și desigur că am fost totdeauna cu oamenii, mai ales cu instrumentiști, cu cântăreți, cu orchestre diferite. Și mă bucur de acest moment și doresc să fiu cât mai mult. Orchestra Folclor este familia mea adevărată, pentru că am o familie acasă, unde suntem puțini, câțiva oameni. Dar aici am o familie mare a Orchestrei Folclor și familia întregii filarmonici. Deci este o întreagă țărișoară a noastră. Nouă nu ne rămâne decât să-i urăm marelui dirijor multă sănătate, realizări frumoase și fie ca verticalitatea de care a dat dovadă pe parcursul anilor să nu-l părăsească niciodată. Maestrul Petre Neamțu, artist al poporului!